Bun, hai că ne-am repliat destul de rapid. Am încercat să găsim o altă variantă pentru prăjiturica asta și ne-am întors tot aici, de unde am la Portocalopita. Cum se cheamă, Oana, locul ăsta de unde am la Portocalopita? Terkenli, da, deci de la Terkenli de aici. Ni s-a recomandat să venim să gustăm surechi. Da, este un fel de... Hai de acolo. Mă rog, chec, cred, după cum mi se pare mie că arată. Arată ca un chec, ca o prăjitură așa foarte densă în interior și este acoperit cu o cremă de castane sau conține castane, nu știu exact. Este învelit într-o cremă, mă rog, ceva cu castane, cu ciocolată și castane. Ok, deci gazda noastră ne-a recomandat să venim neapărat de aici. I-am zis și nu doar gazda, am văzut peste tot pe internet că lumea spune că trebuie să mănânci neapărat surechi din ăsta cu castane, neapărat acest sortiment, au cu ciocolată, au cu nu știu ce, cu fistic, cu... Și ni s-a recomandat să venim aici, în acest loc, la, cum se cheamă, Terkenli, la Terkenli. Terkenlis, care este foarte aproape de Ladadica. De piața asta Ladadica. Piațeta asta Ladadica ce se termină, ce vine dinspre piața Aristotel de acolo. Terkenli. Țineți minte Terkenli și am întrebat dacă au și acest Gala Galaction Bureco. Așa. Pentru că am mai încercat și la o altă patiserie care se prezenta foarte bine din punct de vedere al designului, arăta senzațional așa, Ble se numește patiseria respectivă și am întrebat acolo la domnii dacă nu cumva aveți cumva și Gala Galaction Burec și ne-au spus că nu și ne-au recomandat să mergem acolo unde deja fuseserăm și era în concediu. Și atunci a zis, trebuie să mergem nu știu unde, la 200 de kilometri de capitala Spaniei. Da, în fine, am zis ok, bine. E al doilea cel mai bun loc, e bine, calmează-te. Și am zis ok, hai să mergem la Terkenli și să încercăm acest cake. Și dacă tot am ajuns la Terkenli, hai să vedem dacă au și Gala Galaction Burec. Și au avut. Și acum am luat, numai că sunt versiunile mini. Pentru ambele sunt versiunile mini, iar acum căutăm un locșor să ne așezăm și să degustăm minunățiile astea și să vedem dacă sunt bune. Să mergem în direcția opusă, pentru că pe aici toate bancuțele sunt pline. Sunt ocupate. Trebuie să căutăm cealaltă. Să căutăm, uite, mergem sus acolo. Hai să mergem sus acolo, uite, la oamenii ăia. Acolo cred că e chiar un restaurant. Hai că venim acolo, haide, așteptați-ne și pe noi un pic, vă rog. Și începem unboxing-ul cu... Ce avem aici? Am uitat cum se numește, nu vine să cred. Galacta... Nu, ce ai pățit? Burec. Nu-i Burec ăsta, scuze. Asta este... Ciurmeric, ciuruchi, ciuciuchi. Nu mai știu. Ciuruchi. Am zis înainte să se consemneze, că nu mai știu cum se numește. Așa, vă uitați, dați în urmă. Ciuruchi, Tsutsuki. Opa. Cum e? Mie mi se pare că arată ca o chiflă, momentan. Adevărat, zici că e chiflă. Bă, sincer, nu știu ce pana mea. Are ceva în interior, are cremă. Frate, dar nu e ca what the fuck. Străpun. Băi, ce era în... Tu ai văzut ce era? Dar ăla era altceva. Era altceva. Ok. Nu pot să... Hai că l-ai bălăcărit, l-ai distrus. O pauză, am nevoie de cuțit. Au! L-ai hărtănit de tot. Hai să vedem dacă se vede ceva înăuntru. Wow, ce e acolo? Cremă de... De ce? De castane, să știu că e bun. E bun? Da. Merge și mai luăm două? Nu două, dar e bun, chiar e bun. Nu două, dar două. Doar că nu poate fi mâncat cu aceste tacumuri clar. Nu poate fi mâncat, că nu poți. Dar cu aceste 5 tacâmuri poate fi mâncat? Cu probabil, dar te faci ca naiba pe mâini, pentru că după cum se poate observa, este foarte moale glazura, iar aluatul nu se poate tăia cu un tacâm. Bă, e bun? Zi dacă e bun, lasă că se poate tăia. E bun sau nu e bun? Da, e bun, are gust de scorțișoară, are gust de castane. E bun. E bun? Da, chiar e bun. Nu e chifla aia cum pare, nu? Nu este. E cake. Chifla are gust de muffin.
Mie Ok. s-a luat de la Ok, o brioșă. ok. Brioz, brioz. Și e bun, chiar e bun, chiar e bun, chiar e bun, chiar e bun. O să încerc și eu și apoi o să încercăm Gala Galaction Biurec, sau cum se cheamă. Și mai revenim cu discuții. Bun, am revenit cu o nouă tehnică de a mânca în spații libere, în spații goale, în spații publice. Să taie pe din două bucata și să înfige ca într-un mic. Și mănânci, uite așa, cu totul. Ca... Mi-am dat seama cum mâncând din... Așa. Cum se numește ăsta? Nu știu, mă, tzutziki, tsuriki. Tsureiki. Tsureki, vezi? Așa, tsureiki. Bravo. Că, de fapt, am greșit la textură. Nu are textură de muffin sau de brioș, are textură de aluat de cozonac. Doar că... Cozonac, da. Da, doar că din ăla pe care îl cumperi din patiserie, nu de la făcut în casă. Bă, da, și are crema asta de castane, nu? Ai crema Da. de castane. E bun la gust. Ciocolata Nu asta pot să spun albă? că aș mai mânca, Nici dar eu. mă bucur că l-am gustat. Da, și eu. E bun, chiar Da, e bun. da. Dar nu știu dacă e genul meu de Nu este buchet. genul nostru. Da. Da, nu e genul Adică nostru. pot să-l apreciez ca gust. Da, Chiar e bun. da, așa Chiar e. e bun. E bun, nu e bun, e bun. E foarte bun, dar sincer eu aș prefera trigoanele alea de 1 milion de ori. Nu știu de ce. Nu știu de ce, adică Alea sunt delicioase. alea da, alea, adică parcă sunt pe gustul nostru, dar în fine. Și ăsta este foarte interesant, e de gustat, e de încercat 100%, 100%. Și uite așa, l-am dovedit și pe acest tsureiki, da, tsureiki. L-am dovedit și pe acesta și revenim cu Gala Galaction Biurec. Apus de soare. Iarăși de pe coasta Salonicului. Marea Egee, Olimpul, Oana și soarele.